Salut tuturor și bine v-am găsit la un nou episod din Minecraft. Din păcate mi-am pierdut salvarea aia, că mi-am dat reset la telefon. Și în fine, vreau din nou să găsesc templu. Să mai melon. Melon. Da. După ce o să găsesc templu, o să fac o bază. Să iau niște lemne. Ca să am. Sper să-mi dă și altceva în templu. Nu tot ce mi-a dat atunci. Să fie 12 lemne. O zambie, o pickaxe și un toper. Așa. Unu, doi, trei. Acum o să găsesc templu. Cred că nu o să-l găsesc în episodul ăsta. Deci mă rog că ia ceva. Să mai iau niște lemne, să am în caz poate face noaptea și să-mi fac o bază mică. Templu, unde o fi templu? Uite, sună ei ca să mergem pe la ei mai pe seară, mergem? Nu mai pe seară, nu mai pe seară. Bine, dragă. Bine, dragă, bine, mai da. Melon, bun. Deci nu mai trebuie să mai vânez, decât trebuie să vânez oi, ca să fac pat. Pe unde n-ai va fi templul ăla? Că de-abia îl găsesc.
Ce mai vă duceți mai pe seară la role? Nu vine. Să dau să nu mai încet. Nu e de bine, pe sus, pică, pentru că alarmul ăla. Ai pus bine, să vă spun bine. Încă am găsit melon 51. Fac așa. Să luăm melonul. Aici pe aici, da, mai e. Așa, așa. Deja am un stack de melon. Să-mi sare pregătit în caz de ceva. Unde n-ai voi templul ăla? Melon. Aici pe aici. O să am nevoie. Ia stai. Sau much. Nu, altul. Crafting table. Parcă. O să mai fac niște bețe. Ups. Dacă mai găsesc, nu cred că o să-l găsesc în episodul de azi. Sigur, sunt sigur 100% că nu-l găsesc. Temp. Sau... Nu-l găsesc în episodul de azi. Sau poate îl găsesc, poate că nu. Se face noaptea. Să de cât timp filmez de 8 minute. Nu se iau melonul de acolo. Ups. Nu mai e aici melon. Am deja un stack de melon. Aici voi încheia episodul. Nu uitați să apăsați butonul de like, să vă
și să vă abonați la canal. Pa!